Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Începem cu primele 3 mesaje de la acest minunat oracol, să vedem ce mesaje trebuie să mai auziți de pe acest canal. Avem înfrângere, capitulare. Mi-am tradus acest mesaj pentru că aici scrie rendition și așa, într-un fel sau altul, motamo, mi-aș dori să se înțeleagă acest mesaj. Pentru că înainte, când ieșea acest mesaj, părea că bâșbâi să îi găsesc înțelesul. Această imagine, din câte am înțeles, explicată de o altă persoană de pe acest canal, reprezintă o pictură care se află în nu știu ce catedrală din Italia, în fine, nu contează. Aici vorba despre ok. Unii dintre voi poate vă simțiți înfrânți sau unii dintre voi trebuie să capitulați, adică să vă lăsați în mâna lui Dumnezeu, în mâna sorții, într-un fel sau altul. E momentul să începeți să renunțați la ceva sau să vă dați bătuți cumva în ceva anume. Nu știu despre ce este vorba deocamdată. Hai să vedem. Iubire de sine. Oh, interesant. Și invidie. Avem schimbare la capătul cărților. Mă face să mă gândesc la faptul că unii dintre tauri nu se dă bătuți. Da, nu se dă bătuți. Și continuă să facă, continuă să aibă același comportament ca înainte și nu faceți altceva decât să vă... Pentru că voi vă simțiți bine având același comportament din totdeauna, da? Aici vorbim despre iubire de sine, da? Tu te simți bine cu tine având un cert comportament care atrage sau ca să atragă invidie. Atenție, poate fi și asta. Și aici, dacă e vorba despre a renunța, despre a te lăsa, da, în mâna universului, despre a capitula, cum am zis că spune motamo acest cuvânt, pentru că aici e vorba despre ori te simți înfrânt din punct de vedere propriu, da, emoțional, și ești tu într-o energie de invidie față de ceilalți, ca și cum îi vezi pe toți mai frumoși, mai deștepți, mai bogați, mai fericiți, mai așa, și te simți înfrânt de această viață și aici se spune schimbă chipul, taurule, ori invers. Ți se spune capitulează, schimbă-ți comportamentul chiar dacă până acum te-a făcut să te simți bine cu el, pentru că nu faci decât să atragi invidioși sau energie de invidie, de bârfă și așa mai departe. Schimbă-ți comportamentul. Fă aici click, da? Și în capul tău trebuie să se facă un click. Pentru că atunci când vedem că suntem înconjurați numai de... Noi zicem, dar eu fac lucruri bune, eu mă comport nu știu cum, nu știu ce are Domnul lumea cu mine, că mă bârfește, că mă... Tot ceea ce tu faci și tot ceea ce tu exprimi atrage invidii. Poate ție îți merge foarte bine și nu e vorba că te dai mare. Dar taurul în general nu e o persoană care să se dea mare așa. Însă, mereu spun, niciun taur nu e ca celălalt, niciun berbec nu e ca celălalt și așa mai departe, da? Nu e vorba de faptul că poate tu te dai mare, că poate nu o faci, însă așa este felul tău de a fi. Însă aici e vorba de a schimba cepul, ai nevoie să faci anumite schimbări, chiar dacă tu întotdeauna ai fost așa, e momentul să începi să te schimbi dacă vezi că ești tot timpul atragi ochiul negru, cum s-ar zice, da? Și intri în gura altora, te bârfesc sau nu știu. Trebuie să faci o schimbare. Da, de aia spun. Capitulează în fața acestui mod
acestui comportament, renunță la el, fă schimbări în comportamentul tău ca să scapi de toate acele energii urâte, da? Care probabil te țin pe loc, când vine să spun, nu știu de ce vine să spun, te țin pe loc. Sau te împiedică să ajungi unde tu îți dorești. Bun, mai departe, alte mesaje pentru tauri. Foarte interesante mesajele voastre. Avem regina de bâte, foarte frumoasă imaginea asta, îmi place la nebunie. Aftia, grasă și frumoasă aici. Înlocuiește-ți dubiile cu încrederea în sine. Acum, mie aici mi-arată că tu ai o încredere de sine foarte bună, ai o autostimă bună. Unii dintre voi, alții dintre voi nu. Însă, da? Cei care nu aveți o imagine bună despre voi sau o autostimă foarte bună, sunteți cei care sunteți invidioși pe ceilalți, că la alții le merge bine, că nu știu ce, că na, știm cum funcționează creierul uman, da? Aici vorba despre cei care nu aveți o bună imagine despre voi, aici vorba despre înlocuiește-ți dubiile despre tine, da? Cu încrederea în sine. Crede că tu vei putea să îți împlinești obiectivele. Crede că tu ești cea mai frumoasă persoană, fără să ajungi la... Știm unde se ajunge, da? La vai, Doamne, ce tare sunt eu, cel mai tare în parcare, buricul pământului. Nu, nu e despre asta. Nu trebuie să te... să ajungi în acea energie egocentristă sau prepotentă în care se zice eu sunt cel mai frumos, cel mai deștept, cel mai bla bla bla, da? Aici avem această imagine, această persoană, cum am zis, grasă și frumoasă, ea se uită în oglindă, se aranjează și-a pus o rochie roșie foarte țipătoare pe ea, e pregătită să iasă pe stradă, nu o interesează și pe regina de bâte nu o să intereseze niciodată ce crede lumea despre ea. Asta este atitudinea pe care tu trebuie să o integrezi, fără să ajungi, bineînțeles, la prepotență sau la aroganță, dacă vrei. Da. Dacă ai dubii în ceea ce te privește, e momentul să lucrezi cu tine. Dacă ai prea multă iubire de sine, învață să fii un pic mai modest, pentru că nu cred că îți folosește la ceva să fii înconjurat de persoane care te admiră fals. Avem invidie aici, da? Tu știi, vrei, ce cauți? Cauți aplauze să ți se spună, vai ce frumos ești sau ce frumoasă ești sau ce strălucitoare ești sau ce deșteaptă ești sau ce... Nu. Nu trebuie să cauți nimic de genul ăsta. Tu trebuie să știi să fii bine cu ceea ce tu ești, cu ceea ce tu simți, cu ceea ce tu vrei să faci, cu ceea ce tu vrei să obții în această viață. Nu ne interesează părerile altora. Sau nu ar trebui. E vorba despre o schimbare de chip, e vorba despre a face schimbări în interiorul tău, în modul în care tu gândești. Aici avem moartea, de-aia vorbesc despre un click, despre o transformare profundă pentru mulți dintre voi. Următorul mesaj, 7 de bâte. În această fotografie avem o mică vrăjitoare care este arătată cu degetul de alte 6 vrăjitoare. Acest mesaj spune, vrăjitoarele ar trebui să tragă la răspundere alte vrăjitoare. Mie, de câte ori văd acest mesaj, îmi vine tot timpul același concept al acestui mesaj. Cine are dreptul să te judece? Doar cei care au trecut prin ceea ce tu ai trecut. Doar cei care probabil, nu știu, au dreptul să te judece doar cei ce te cunosc cu adevărat. Da? Nu cei care te invidiază. Pentru că dacă aici cine te arată cu degetul sunt persoane către care tu ai încercat să ai o imagine și să, nu știu, să te aplaude într-un fel sau altul pentru cine ești tu, când te vor judeca nu-ți va conveni. Ideea este că nu trebuie să aștepți nici să te judece, dar nici să te aplaude. Aici e vorba despre, ok,
Tu cine ești? 7 de bâte este cartea nuului, este cartea limitelor. Până aici vă dau voie să mă bârfiți, până aici vă dau voie să Deci tu trebuie să înveți să-ți pui o frânăție, în cazul în care aici vorbim despre faptul că ai căzut pe partea asta altă de aroganță. Dacă ai nevoie să-ți întărești autostima, trebuie să știi să spui și nu când cineva îți invadează teritoriul. Ăsta este mesajul 7 de bâte. Și să știi să te frânezi când ești prea arogant, da? Despre asta e vorba. Așadar, înfrângere sau capitulare pentru unii dintre voi, voi înțelegeți sigur mesajele. Nici nu te da bătut, adică nu te lăsa înfrânt de dușmani dacă ai dușmani, nici nu te lăsa, nici nu renunța fără să lupți pentru ceea ce tu ai nevoie. Deci învață să spui nu, fă schimbări în viața ta, ieși din cercuri în care ești invidiat, renunță, puneți frâne dacă ai momente în care ești prea arogant. Mesajele sunt mixte, dragii mei, pentru voi de data asta. Avem asul de monede, o oportunitate de abundență, o oportunitate de a construi ceva palpabil, solid, nou, de ce nu, pentru unii dintre voi. Poate fi o nouă relație, poate fi un nou proiect, poate fi un nou job, poate fi o nouă construcție, da? Tu să te reconstruiești. Ai oportunitatea să faci lucruri palpabile, fă-le, începând cu această perioadă, care să aibă legătură cu o iubire de sine sănătoasă, care să nu te mai ducă către a avea nevoie să ți se confirme că tu ești frumos, deștept și, cum am spus mai devreme, da? Sau să ai nevoie tu să cazi în păcatul, între ghilimele, de a fi invidios pe cei care au mai multe decât tine. Lucrează cu tine ca să poți să ajungi tu pe linia unei iubiri de sine sănătoase, ca să poți să începi, cumva îmi vine să spun, nu neapărat de la zero, ci să începi de acum înainte să faci altfel lucrurile. Dar aici lasă-te în mâna destinului, cum spuneam înainte, este ca și cum dă-i voie și vieții să te inspire într-un fel sau altul, pentru că cu siguranță există multe semnale. În această carte avem 2 mâini, aici mai avem o mână, aici mai e imaginea încă altei mâini, pardon. Da? Deci aici avem simboluri din Egipt, avem ochiul lui Dumnezeu, avem simbolul inimii, avem multe inimi pe aici prin această fotografie, avem, văd și semnul lui Venus. Deci aici aici e Venus, da? Vorbim despre foarte multe simboluri în această carte. Așadar, nu cred că nu ai primit foarte multe informații, foarte multe semnale din partea vieții, poate n-ai știut să le interpretezi, însă ar trebui să fii, poate ar trebui să le accepti, poate că nu accepti, ca și cum mă uit la semnale și văd câte ceva, însă nu cred că vine de la divinitate sau nu cred că vine de nu știu unde. Sunt doar așa mesaje aiurea, din neant. Nu, nimic nu e întâmplător în această viață, dragă Taur, în cazul în care tot au venit semnale către tine, chiar dacă ai știut sau nu să le interpretezi, încearcă de acum înainte să îți depășești limitările. În cazul în care vorbim aici despre 7 de bâte, poate să fie o carte de limite. Depășește-ți limitările și dubiile care zac în tine, într-un fel sau altul. Foarte tare. Avem temperanța la capătul cărților. Renunță la limitările autoimpuse. Poftim, nici măcar nu văzusem cartea, nici măcar nu știam ce pune pe dosul cărții, pentru că aici scrie în engleză și mai scrie și mic și eu închiorât nu mai văd dacă nu pun ochelarii. Așa că depășește-ți, poate fi vorba, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre asta. A capitula înseamnă a renunța la ceea ce te limitează,
să ajungi la ceea ce tu îți dorești să trăiești. Că e o relație, că e un alt job, că e o afacere, că e... Nu contează un proiect, nu contează. Renunță la limitările autoimpuse. Tu știi care sunt acele limitări. Eu n-am de unde să știu. Nici eu și nici altcineva. Nici nimeni altcineva decât tu. Mai departe, îngerii iubirii. Ce mesaje avem pentru Taur de la îngerii iubirii? Sare și piper. Foarte curând și ocupă-te de problemele tale de familie. Foarte tare. Fă un efort la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, trebuie să începeți să depuneți eforturi în relația voastră. Ocupați-vă de relație. Există probleme în familia voastră, fie cu copii, fie cu partenerul de viață. Poate problemele sunt de ceva vreme. Lipsește sarea și piperul. Da, deci aici e nevoie de eforturi pentru a repune relația pe picioare. Avem un as de monede în această etalare, așadar, ca și cum ți se spune să faceți eforturi, că nu e vorba doar despre tine, faceți eforturi pentru această relație, faceți efortul să introduceți din nou sarea și piperul între voi și foarte curând veți vedea cum se schimbă dinamica în relația voastră. Nu pot să spun altceva. Așadar, dacă există pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, acest mesaj cu ocupă-te de problemele tale de familie, următorul mesaj de jos de aici, spune așa: viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu dacă are legătură neapărat cu mulți dintre voi. Însă, e posibil ca unii dintre voi să aveți un comportament asemănător cu unul dintre părinți. Ori pentru că, nu știu, uite, de exemplu, să pot fi două exemple în care vă puteți regăsi unii dintre voi. Mama era foarte, nu știu dacă există cuvântul sumisă în românește, foarte, hai să spunem așa, sub papucul soțului ei, da? Sub papucul tatălui. Tatăl era cel care dea cu pumnul masă și așa mai departe. Și bineînțeles că noi suntem jumate mama, jumate tata, cum zic eu câteodată. Am preluat acest comportament pentru că asta am văzut cum s-a comportat mama, în special, dar nu neapărat doar femeile fac același lucru, există și bărbați care preia această energie, să spunem, de la mamă și sunt cu capul plecat și așa mai departe și femeia face ce vrea din ei. Nu e vorba despre a-ți ierta părinții neapărat, ci este despre a-mi da seama că poate, da? Pentru că aici vorbim despre o certă recuperare a iubirii de sine, a încrederii în sine. Acest comportament preluat de la mamă, de exemplu, să fie unul care să nu te ajute să fii tu însuți, să nu te ajute să te impui, să spui nu, să zici gata, eu așa nu te mai suport sau nu știu, nu mai tac, domne, că n-am de ce să mai tac, da. Sau invers, a fost o mamă cu gura mare, bla bla bla. Deci aici depinde, fiecare dintre voi depinde ce tip de comportament ați preluat. Din nou, de la tată putem să preluăm ce? Bărbații cum erau înainte? Nepăsători, violenți, bețivi, ce știu eu, habar n-am alte adjective să mai spun acum. Da? Fiecare dintre voi știți dacă ați preluat sau nu ceva de la unul dintre părinți. Rezolvați-vă problemele astea pe care le-ați preluat de la unul dintre părinți, pardon. Da? Faceți un efort să vă dezbărați de toate acele
comportamente care poate nu vă ajută deloc să aveți o relație sănătoasă. Inclusiv pentru cei singuri poate să fie aceste mesaje extrem de valabile. Da? Dacă voi știți că ați preluat un comportament de la unul dintre părinți, faceți, dragii mei, eforturi să schimbați, pentru că de-aia avem aici moartea, să vă transformați, să vă faceți voi propriul criteriu în care să spuneți, da, domne, când vorbim despre iubire de sine sau încredere în sine, în iubire, despre relații, mă refer, ce înseamnă respect de sine. Când eu știu cine sunt, ce pot să accept și ce nu pot să accept, ce îmi place și ce nu-mi place să trăiesc într-o relație, toate aceste lucruri sunt concepte sau cuvinte cheie, dacă vreți, în care să vi le puneți pe hârtie și să spuneți, ok, eu nu vreau aia, nu mai vreau aia, nu mai vreau aia, dacă până acum am acceptat pentru că, nu știu, așa am văzut la mama, așa am văzut la tata, sau dacă până acum am făcut pe niznaiu, cum se zice, pe zmeu în relații, bărbații în general, da, că eu sunt bărbatul în casă și, nu știu, chestii de genul, încercați să vedeți că trebuie să faceți anumite schimbări. Poate că nu ar strica să începeți să fiți un pic mai, hai să spunem, mai, nu știu, mai jucăuși, îmi vine să spun. La Taur a tot ieșit, mai mereu a ieșit acest mesaj. Nu întotdeauna, însă tinde să iasă foarte des. Sare și piper. Taurul este o zodie, nu sunt toți la fel, bineînțeles, însă majoritatea dintre tauri sunt foarte serioși. La fel și Capricornii, da? De fapt, zodiile de pământ, pentru că asta le este caracteristica. Ei au picioarele pe pământ, sunt foarte serioși, sunt foarte practici și așa mai departe. Zodiile de pământ împart aceste calități care pot fi defecte la un moment dat dacă se exagerează foarte tare. Așadar, cei care știți că sunteți foarte morocănoși sau serioși sau delăsători sau leneși sau, nu știu, cum să spun, da, morocănos, pentru că nu vreau să folosesc cuvinte urâte, Doamne ferește, nu vreau să jignesc pe nimeni. Soțul meu e taur și ne cunoaște de 30 de ani, așadar nu pot să vorbesc urât sau nu vreau nici despre taur și nici despre nimeni altcineva, însă ideea este că în momentul în care ajungi să fii foarte, foarte serios, ajungi să fii foarte plictisitor și ajungi să fii foarte morocănos. Ai acea stare de cumva gri, stare gri, îmi vine acum mesajul. Poate că, da, și dacă sunteți singuri și dacă sunteți într-o relație, nu mă interesează. Aici vorbim la grămadă, pentru că mesajele parcă sunt valabile pentru ambele variante, și pentru cei care aveți o relație și pentru cei singuri. Introduceți în viața voastră, dragii mei, puțină joacă, puțină sare și piper în voi, da? Să fiți și voi un pic mai, nu știu, mai pe flow, așa, să faceți o glumă frumoasă, nu știu, să deveniți un pic mai, schimbările care trebuie să le faceți în voi țin de voi. Voi trebuie să conștientizați, băi, ok, dacă sunt așa, trebuie să fac ceva. Dacă eu vreau o relație, dacă eu sunt singură și sunt taur și vreau o relație, n-am cum să fiu așa, neagră, da, să mă uit la toată lumea, ce vrei mă și tu, ai venit să mă inviți la o cafea. Da? Ca să ne înțelegem, cam asta e ideea. Sau nu mai îmi trebuie mie bărbat, sau nu mai îmi trebuie mie... Nu. Bine, dacă aveți 60-70 de ani, aici deja vorbim despre altceva. Vreau să ne înțelegem, da? Ideea este, foarte curând viața voastră se va schimba dacă vă dați seama de ceea ce ați preluat de la părinți, un anume comportament, și dacă, bineînțeles, faceți eforturi să schimbați acest lucru. Atunci vorbim despre o nouă oportunitate care apare în viața voastră. Însă trebuie să introduceți puțin mai multă veselie în voi și mai multă joacă, da? Hai să vedem alte mesaje.
Oi, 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 oi. Avem rechinii aici care vin cu mesajul, este unul pozitiv, putere și supraviețuire. Foarte tare. Poate unii dintre voi treceți printr-o perioadă complicată. Nu știu. Toate lucrurile au mers prost în ultima perioadă, a fost foarte complicat tot, dar aici e vorba despre, ok, tu ești o persoană puternică, vei supraviețui, chiar dacă a fost foarte urât, însă nu putem să rămânem doar la mesajul de vei supraviețui. Aici e vorba de a face anumite schimbări în tine, în dinamica în care îți trăiești viața, în faptul că trebuie să știi să spui nu, în a-ți eleva iubirea de sine sau a o ține într-un cert echilibru dacă e prea mare, da, și devine, se transformă în aroganță. A introduce sarea și piperul în tine, în primul rând, și apoi în jurul tău. Deci aici vorbim nu doar despre, ok, vei supraviețui, ci vei supraviețui, însă va trebui să începi să faci schimbări. Avem leul, forță și succes, vei putea. Deci aici vorbim despre putere, despre a putea, despre forță, despre succes. Ce să zic, cine face, va reuși. Avem scrisoarea, surpriză, o surpriză pentru unii dintre voi. Un mesaj la care nu vă așteptați. La capătul cărților avem logotnicul. Aici vorbim despre un bărbat. Soțul și logotnicul, soțul și căsătorie. Nu știu dacă e vorba despre cei care aveți deja o relație, nu contează. Aici avem imaginea unui bărbat. Fie că tu ești bărbatul din această etalare, fie că tu ești femeia și vorbim despre un bărbat care poate rolul lui este important în această lună. Un bărbat care te ajută să devii mai puternică, un bărbat care te ajută să-ți vezi propria putere personală, un bărbat care te incită să pui piciorul în prag, nu neapărat că e soțul tău, nu neapărat că e logotnicul tău sau iubitul tău, are o legătură bărbatul ăsta cu această schimbare pe care tu trebuie să o faci. Dacă tu ești bărbatul din această etalare, vorbim despre faptul că tu ești cel care așa primești probabil un mesaj surpriză care te va face să-ți dai seama că trebuie să începi să lucrezi cu tine și să ieși din această energie doar de în ultima perioadă doar am supraviețuit. Nu s-a întâmplat nimic extraordinar, decât lucruri urâte, probabil aici, da? Cum am zis, a fost o perioadă complicată. Da, să nu uităm mesajul care e și la capătul cărților aici cu temperanța, care spune renunță la limitările autoimpuse, tu știi. Hai să vedem alte mesaje, ultimele mesaje pentru tauri. Nostalgie, foarte tare, și la berbec a ieșit mesajul ăsta. Nu știu dacă aveți legătură cu un berbec, însă aici e vorba, nu mai răscoli trecutul, nu te mai gândi la trecutul ăla. Aici avem norii ăștia negri deasupra capului acestor persoane. Persoanele astea stă la o cafea și vorbesc despre, aoleu, ce tragedii s-au întâmplat în viața mea, vai, ce viață grea am avut, vai, nu știu. Centrează-te în acum și aici. Ok, ai avut parte, nimeni nu zice, nimeni n-a trăit pe roze, nu ne-am născut în bregate, nu suntem de sânge albastru noi, cei care ne uităm aici cel puțin, da? Cei de pe acest canal, că nu suntem niciunul dintre noi din sânge albastru să fie avut o viață minunată.
Lăsați ce s-a întâmplat, centrați-vă în acum și aici ce puteți să faceți de acum înainte. Pentru că aici avem un as de monede, să nu uităm. Aveți o mare oportunitate să începeți viața cumva, să o reconstruiți într-un mod palpabil, sănătos, concret. Faceți-o, nu mai stați să dezbateți, vai, să vezi ce rău mi-a fost sau prin câte am trecut. Ok, ai supraviețuit, treci mai departe. Avem, wow, leoaica. Aici avem leul, aici avem leoaica. Nu pentru că aici avem o imagine a unei leoaice, nu. Aici avem aceeași imagine a acestei femei grăsuțe, drăguțe, foarte simpatică imaginea. Poate unii dintre voi aveți câteva kilograme în plus și aici avem probleme de autostimă. Ok, are rezolvare, încercați să aveți grijă ce mâncați, mergeți la sală, faceți mișcare și totul se rezolvă. Asta nu e o tragedie, vai de mine ce să fac, nu găsesc pe nimeni, domne, pentru că am 15 kg în plus. Du-te și slăbește, că nu e atât de complicat. Aici nu avem o leoaică în imagine, avem această persoană, nu știu de ce mesajul vine cu leoaica, nu contează. Leoaica ce este? Nu că e o supraviețuitoare, leoaica este cea care știm, da, în savană, în savană se zice și în românește, cred că da, mă rog, acolo în junglă, nu, că junglă și savana nu e același lucru, acum mi se dau neuronii cap în cap, în fine, mă înțelegeți. Leoaica, ce face? Leoaica e cea care are grijă de pui, leoaica e cea care vânează, leoaica e cea care, nu știu, face pe plac leului într-un fel sau altul, da? Dacă titlul acestui mesaj sau acestei cărți este leoaica, e clar că vrea să ne arate ceva, da? Acele caracteristici, forță, curaj, zbătut, complăcut, protecție. Toate aceste calități le ai și vor exista în tine. Poate ai fost o leoaică, un leu sau, mă rog, un bărbat cu o energie de leoaică în ultima perioadă. Ți-ai câștigat poziția sau teritoriul într-un fel sau altul. Leii sunt teritoriali, să nu uităm. Ți-ai câștigat un titlu, un teritoriu. Această imagine ne arată, e o imagine foarte calmă, unde această persoană stă frumos pe cearceaful ăsta și citește o carte. Ca și cum, ok, am finalizat ceva, nu neapărat că ai terminat ceva în viața ta, însă m-am zbătut în ultima perioadă. A fost complicat, cum am zis aici, cu acest mesaj de supraviețuire. Am tot vorbit despre ce s-a întâmplat, însă aici, acum și aici e momentul să încep să iau o pauză. Cam asta e ceea ce ne spun aceste cărți. Ia o pauză. Fă ceva ce-ți place. Acum, în acest moment, nu mai vorbi despre ce s-a întâmplat, ce pur și simplu ia-ți o pauză și stai, nu știu, du-te și relaxează-te cumva, undeva, relaxează-te undeva. Ți-ai câștigat bătăliile, teritoriu, titlu și așa mai departe. Stai și tu și bucură-te, îmi vine să zic. Avem castelul, este momentul vindecării, nu războiului. Ceva s-a pierdut. Unii dintre voi ați avut de pierdut, într-adevăr. Da, nu contestă nimeni că nu a fost complicată perioada. Nu contestă nimeni că nu ați avut parte de, nu știu, pericole. Nu contestă nimeni că nu ați avut parte de invidioși sau că voi ați invidiat. Nu contează. Tot ce a fost negativ în viața voastră în ultimile luni sau în ultimii ani, poate pentru alții dintre voi, ați reușit să supraviețuiți.
Nu mai contează. De acum înainte, e ca și cum aici, mie vine să spun mesajul lui ăstuia, praful, a rămas praful, da, s-a ales praful și pulberea de ceva în viața voastră, pentru că n-a fost o perioadă ușoară, însă e momentul să te ridici cumva și să o iei de la început, nu de la zero neapărat, să o iei de acum, din ceea ce tu ai, ce ești tu acum, în momentul ăsta. Pentru că tu ți-ai câștigat o reputație, un titlu, un teritoriu, da? De acum înainte, ce poți construi cu asul ăsta de monede? Ce schimbări poți să faci în viața ta să nu te mai lovești sau să te mai împiedici de să ajungi cât mai repede la această nouă etapă, la această nouă construcție. Foarte interesant. La capătul cărților avem aur. Avem mesajul: nu ai nevoie de nimeni care să te repare. Această imagine, vedem, avem o persoană care are o ceașcă în mână care este lipită cu aur. După cum știm, japonezii repară lucrurile de valoare sau lucrurile care pentru ei au valoare, le repară, nu le aruncă. Reparația are de văzut cu lipirea cu fire de aur a acelor obiecte. Aici, ca și cum mesajul e foarte clar, spune: nu ai nevoie de nimeni să te repare, tu trebuie să înveți să faci schimbări în tine ca să te faci bine, tu trebuie să fii cel care să îți ridici încrederea în sine, iubirea de sine și așa mai departe, tot ce am zis până acum. Indiferent cât de complicată a fost ultima perioadă sau ultimii ani, nu mai vorbit despre. Ducă-se, da, vindecă-te și pornește. Pornește din nou. Fără să ai impresia că ești stricat. Îmi vine aici un mesaj pentru cineva. Tu nu ești defect. Trebuie doar să faci anumite schimbări în tine. Fă un efort. Foarte tare, wow! Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!